Locuitor pustiului, înger în trup, și de minuni făcător te-ai arătat, purtătorule de Dumnezeu, Părintele nostru benedict, cu postul, cu privegherea și prin rugăciune cerești daruri primind, tămăduiești pe cei bolnavi și sufletele celor ce aleargă la tine cu credință. Slavă celui ce ți-a dat ție putere, slavă celui ce te-a încununat pe tine, slavă celui ce lucrează prin tine, tuturor tămăduiesc.